Salutare, dragilor! Bine ați venit în deșertul Atacama. Doar ce am ajuns și noi aici și e totul atât de ciudat pentru că parcă am ajuns pe altă planetă. Dar până să ne începem aventura, pentru că o să vă iau cu mine peste tot, vreau să vă zic că e prima dată când mă cazez la un hostel, se numește Hostel Hara și trebuie să-l vedeți. Hai să mergem! Am ieșit să luăm vibe-ul orașului San Pedro pentru că prima impresie contează, nu? Și prima impresie e că pare așa, uitat de lume, nu pare oraș, pare sat. Pare cumva pierdut în timp, însă cred că și din cauza că toate gardurile și toate casele pe aici sunt făcute din rocă vulcanică și chirpici. Acum avem de rezolvat o problemă. În primul rând trebuie să găsesc un bancomat, pentru că dacă achit cazarea cu cardul îmi bagă 19% în plus TVA, pentru că nu mă poate recunoaște ca turist. Și decât să achit 19% în plus, mai bine merg și caut un bancomat, nu? Și după ce achit cazarea, o să mai am ceva de rezolvat. Am luat niște tururi zile următoare, când o să înceapă aventura, și anume 3 tururi, dar agenția prin care le-am rezervat nu mai răspunde la mesaje. O să încerc să caut agenția pe aici, sper că n-am făcut vreo idioțenie și după ce termin cu toate astea, vreau să vă iau cu mine, să mergem să mâncăm ceva. Nu știu ce, unde, dar nici nu mă interesează, vreau doar să mănânc. Cred că puteți vedea în depărtare că e o zonă vulcanică, nu? Ce se vede acolo în spate? Hai să ieșim să mâncăm ceva pentru că am lenevit cam mult, dar uitați-vă și voi la mine. Am avut doar șosete lungi, deci că stare lechino. Mă gândeam că o să fie frig peste tot, dar ne descurcăm noi, le facem așa. Nu se prinde nimeni. Hai să mergem. Înainte să mergem la masă, să vă iau cu mine la masă, vreau să mergeți cu mine să iau câteva suveniruri, pentru că de mâine nu știu câte ore voi mai avea la dispoziție și ăsta e momentul perfect. Este ora 5 fix. Uite, aici pare ceva o piață să mergem. Hai să intrăm aici. Dar cred că mă așezăm la niște magneți, nimic mai mult. Mamă, ce gălăgioși sunt! Ay, es buenísimo. Hay un espejo. Pero aparte, teniendo en cuenta, mira, yo le di 42.000. Seguro que no me compraré un gorro, pero segurísimo que no me lo voy a comprar. No, pero yo una bufanda no me compro. Cógete uno. Buenas tardes. Buenas tardes. A ver, guantes. ¿Guantes? E destul de variat. Avem de unde alege. Hai să luăm câțiva magneți și poate mai luăm și ceva în afară de asta. Hay muchos colores aquí. Es que yo luego me digo, gracias. Can I pay? Oh. Vale. Eso ya sí que...
A ver. Mira esto, qué mono, te tapas y las manoplas, mira, haces así, tienes cuando quieres. ¡Estupendo mono! Está bien. Voy a comprar. Yo me compro estos guantes. Yo me he comprado unos. Que se saca. Yo también me los he comprado en gris. Gracias. Sí, sí. Am cumpărat niște magneți și vreo 2 alpaca, suveniruri de aici. Le avem aici pe toate. Și vreau să vă întreb, cum credeți voi că satul ăsta supraviețuiește, orașul ăsta supraviețuiește? Pentru că e în mijlocul deșertului, de unde și-au apă, de unde și-au provizii, de unde și-au tot ce au nevoie aici. Și tot eu o să vă răspund, pentru că principala lor problemă ar fi fost, mamă ce soare puternic e, ar fi fost apa. Și aici a fost, Doamne, nici nu pot să mă uit la cameră. Aici a fost descoperită o oază subterană și ăsta e și motivul pentru care s-a putut dezvolta aici orașul ăsta. Localnicii de aici cred că vulcanul pe care l-ați văzut de la cazare, cred că l-ați văzut când am ieșit, este protectorul orașului. Haideți că am găsit restaurantul ăsta, se numește Las Delicias de Carmen. Am văzut că e cel mai bun pe TripAdvisor. Aici se mănâncă mâncare tradițională și aș vrea să încerc și eu. Nu știu ce mâncare, probabil o să întreb să-mi recomande ceva, dar găsim până la urmă. Și după ce l-am găsit pe TripAdvisor, am zis să întreb și ChatGPT-ul ce local îmi recomandă. Și unul dintre localurile recomandate era ăsta, Las Delicias de Carmen. După care ce mă gândesc eu? Mie îmi place să mănânc cum mănâncă localnicii, dar localnicii de aici, unde mănâncă? Și ce răspuns credeți că îmi dă? La ei acasă. Mulțumesc! Da, hai să vedem ce e pe meniul ăsta. Ne-a adus aici ceva de o sălățică, cred. Eu nu știu ce să aleg, o să întreb. Chiar o să întreb pentru că nu știu ce să iau. O grămadă de chestii. Pe partea asta cred că e... ba nu, sunt băuturile. Nici nu știu, nici. Până vine doamna asta să comandăm, hai să vă arăt ce am cumpărat. Și o să stea bine la mine în living. El pastel de choclo. Chicken, ok, or... Esto, Oh. porque es, lleva un pino de carne, lleva pollo, lleva el choclo, viene en capas, lleva pasa de uva, huevo. Es más dulce que salado, pero es una comida tradicional del restaurante que ha salido en primer lugar. Lleva un soplito de cebolla, lleva maíz, lleva cerdo y carne y papa. Es una sopa tradicional. O en sí todos los platos que pide igual son muy buenos. Ok. Una supa, pastel de choclo. No va a ser mucho. ¿Se mucho? Come harto. Ah, ok, no. Pastel yo creo. Pastel. Pastel. Bira, cerveza.
Cerveza? Tenemos la Cristal en lata, la Escudo, o Toro Bayo, Cushman Lager, Calafate. Calafate. Es oscura, artesanal, ¿está bien? I don't know. Una Oster Lager te ofrezco, porque la Calafate es oscura. Ok. Ya. Gracias. Listo. Îmi traduce și mie. Nu trebuie să mă pun să învăț spaniolă, că o să vreau să văd toată America de Sud într-un final. Mamă, ce prost mă simt că nu știu spaniolă. Bine, nici eu nu știu engleză, dar eu sunt la ei în țară. Gracias. ¿Del choclo? Gracias. ¿Qué postre me recomienda? Después que termine, ahí yo vengo con la bandeja y le explico. Sí, Permiso. sí. Hai că am ales bine restaurantul ăsta. Asta e doar ce scoasă din cuptor. Arde rău de tot. Și mă bucur că e tradițional. Deci, până la urmă, asta e mâncarea lor tradițională. Aici mănâncă e bine. Hai să vedem cum e. Esa es piña. Es piña? Sí, fruta. Fruta es piña. Sí. Perfect. Gracias. Gata, am mâncat aici. Mamă, cât de rău m-a ars. Mi-am părlit limba. Am mâncat chestia asta, pastel de cioclo, cred că se numește, că a fost mai dulce decât desertul. E făcut din porumb dulce sau din cioclo, așa zic ei. Este o legumă care crește aici în zona de nord a statului Chile și în Peru. Și din asta este făcut pastel de cioclo. Cioclo, asta este, un fel de porumb dulce. În rest, la ce a avut prin ea, am văzut că a avut ou fiert, măslină, carne de pui. Deci o combinație ciudată rău de tot. Dar mi-a plăcut. Mi-a plăcut, a fost bun, doar că dacă era un pic mai puțin dulce și avea și el puțină sare, era perfect. Ca să nu mai zic de salată. Salata n-a fost pe gustul meu deloc pentru că a avut coriandru. Pentru mine coriandru e deal breaker. Nu-mi da coriandru că mă omori. Și mă uitam pe berea asta. Este făcută într-un loc unde eu voi ajunge. Ba nu, unde vom ajunge pentru că merg cu voi. Hai să vă arăt. Uitați, Punta Arenas, în Patagonia sudică, ciliană. O să ajung și eu acolo, dar mai durează vreo 2 săptămâni până atunci. Sau o săptămână jumate, nici nu știu. Vedem. Cert e că ajungem aici, în Punta Arenas. Din Punta Arenas o să luăm și un autobuz de 12 ore prin strâmtoarea Magellan, pentru că vom merge în Ushuaia. Deci ne îmbarcăm în Punta Arenas, din Punta Arenas luăm autobuzul, Bus Sur se numește, și mergem spre Patagonia argentiniană, ajungem în Ushuaia. Hai că eu mă deconspir de tot până se termină călătoria asta. Începe să lasă seara și ne apropiem de finalul zilei de astăzi. Cum v-am zis, de mâine o să înceapă aventura. Am încercat să găsesc un spot pe aici, pe undeva de unde să văd apusul, dar nu l-am găsit. Cel mai probabil îl vom avea zilele următoare când vom ieși și vom avea parte de 3 zile fabuloase. Acum, hai să ne mai plimbăm pe aici pe străzi. Am ieșit din zona de centru pentru că mi se pare mult mai liniște aici. Vreau să experimentez și liniștea orașului San Pedro, dar uneori te sperie San Pedro, orașul ăsta, pentru că uneori noaptea e atât de liniște încât poți auzi activitatea geotermală de sub pământ.
Gândiți-vă cum e să stai în liniște deplină. Gândiți-vă cum e să stai în liniște deplină și să auzi apele subterane. E înfricoșător, nu? Mai ales dacă nu știi. Mai arăcăm un pic. Poate găsim, poate nu găsim spotul pe care îl caut, dar mai în față un pic o să putem să vedem vulcanii. Nu știu dacă sunt activi, inactivi. Ce m-am obosit! Bună Dimi, bună Dimi! A venit timpul să începem cu adevărat călătoria asta în deșert. Dar înainte de toate, vreau să merg până la bucătărie, pentru că am cerut pachet. Chiar dacă eu am micul dejun inclus în turul ăsta, dar să mai comis așa un pic. Hai să lăsăm prostiile și să mergem la micul dejun, că foamea e mare rău de tot. Cred că e gata, uite, deja au pus masa în fața microbuzului. Hai să vedem ce avem. Simțeam miros de pâine caldă mai devreme în microbuz. English? Yeah, English. Coffee, Sugar, okay. chocolate, milk, water. După prima oprire la micul dejun, am ajuns aici aproape de lagunele Baltinașe, un grup spectaculos de 7 lagune, ascunse aici în deșertul Atacama. Deci, ca să știți, acum ne aflăm la aproximativ 60 de kilometri de orașul San Pedro de Atacama și după cum puteți vedea, solul este sărat, deci și lagunele sunt sărate. Și din câte am înțeles, au o concentrație la fel de mare de sare ca în Marea Moartă. Hai să le vedem. Din câte am înțeles, doar 2 dintre ele sunt deschise pentru un not. Eu nu o să not pentru că de la ora 8 dimineața nu vreau să stau cu sare pe mine toată ziua. Deși sunt dușuri aici, până te usuci, am zis că nu e pentru mine, cel puțin astăzi. Hai să vedem lagunele. Nu o să not, am văzut că lumea e pregătită pentru un not, cei de pe aici, eu nu sunt. Hai să mergem, vedem lagunele și ne continuăm drumul în turul ăsta prin deșert. Cred că am pronunțat mai devreme în toate felurile numele lagunelor de aici. Am zis Baltinaș, Baltinas, dar am auzit acum pe ghidă că zice Baltinațe. Deci Baltinațe se numesc lagunele de aici. Cele 7. Cele 7 care cred că au rămas mai puține. Uitați-vă câtă sare și toată clima asta de aici aridă a făcut ca multă apă să se evapore și tocmai din cauza asta vă spuneam mai devreme că sunt 2 lagune în care poți nota, însă s-a ajuns numai la una singură. În primul rând vor să protejeze și de contaminare, pentru că mulți vin cu loțiuni, cu SPF, cu tot felul de creme și contaminează toată zona asta. Vă spuneam că s-au schimbat un pic planurile și activitățile s-au reprogramat pentru zilele următoare, însă de o singură chestie mi-e frică. Peste 2 zile, adică poi mâine, am luat o activitate la ora 21, e plecarea și e cea mai mișto dintre toate astea.
o să mergem în mijlocul deșertului, de unde o să observăm Calea Lactee. Se vede Milky Way perfect. Și am ales ziua respectivă pentru că trebuie să fie o zi în care luna nu este pe cer, să fie complet întuneric. Și chestia de care mi-e frică e că turul se va încheia mai târziu de ora 21. Adică prefer să renunț la o zi de tur și să rămân în San Pedro de Atacama, pentru că seara să merg la acea experiență mișto. Și că tot vorbeam de Stargazing Experience și că e singura pe care n-aș vrea să o ratez, vreau să vă zic că toate observatoarele astronomice sunt aici, pentru că ăsta este cel mai arid deșert din lume. Gândiți-vă că dacă la noi în România, când plouă odată, plouă 80 de litri pe metru pătrat, aici în deșertul Atacama plouă 15 litri pe metru pătrat tot anul. Ca să vedeți diferența. Un deșert arid și se văd rezultatele. Lagunele se evaporă, oamenii rămân fără apă, au noroc cu oaza subterană, pentru că, o să vedeți, avem și geysere în turul ăsta. Perfecta, tan simple y tan coqueta, por más que ya se esconda, delata su belleza. Y me pregunto, ¿qué pasaría si yo le canto esta canción? Te digo lo que siento. ¿Qué día si tú escoges una estrella? Vuelo alto y voy por ella y te llevo a otro universo. Y después te pido yo un beso. Y si bailamos esta noche y te llevo aquí en mi corazón. Cheers! Sunt din nou la cazare și am o veste bună. Nu se mai amână tururile. Eram un pic panicat, dar erau niște probleme cu plățile la Valle de la Luna. Trebuiau achitate anumite sume de bani, iar plățile nu funcționau. Acum și-au revenit și mergem în Valle de la Luna. E ora 1 și un sfert, pe la ora 3, 3 jumate va veni din nou un van să ne preia și vom merge în Valle de la Luna. În sfârșit, acum am certitudinea și stau și eu liniștit că în ultima zi vom avea parte de Milky Way, de Calea Lactee pe care să o vezi așa în splendoarea ei, așa de sus până jos. Doamne, deci cred că să fie ceva superb. Acum nu știu cât de bine o să filmeze camera, dar mă descurc eu cu setările, văd eu cum fac. Nu o să pățesc ca în Finlanda cu aurora boreală, dar cred că o să fie un pic mai bine. Da, și vorbeam mai devreme de războiul Pacificului, purtat între Peru, Chile și Bolivia. De asta Bolivia v-am spus că nu are ieșirea la mare pentru că a pierdut în acel război. Deșertul ăsta, Atacama, acum este împărțit între Peru și Chile. Toată chestia e că zona aia de acolo e zonă minată și acum. Doar că eu mi imaginam pe ăștia, ca să vedeți ce era în mintea mea, că acum 100 de ani erau călare pe o alpaca cu un băț ascuțit cu cuțitul și se luptau cu el, așa. Se pare că au avut parte și de mine, nu doar de bătălii din astea rudimentare. Chiar mi se pare o imagine funny să vezi un cilian așa călare pe o alpaca sau pe o lamă, nu, că lama e prea mare, pe o alpaca cu bățul ăla în mână. Nu mă băgați în seamă, nu. Lăsați-mă. Hai să ne continuăm turul. Chiar sunt fericit că nu s-a amânat nimic. Mergem mai departe, mergem la Valle de la Luna, o să ne luăm o jachetă pentru că e frig. Azi am avut-o pe mine și o să iau în continuare. Acum sunt 28 de grade, dar seara cred că temperaturile scad în jur de 6 grade. În deșert aici sunt diferențe mari între zi și noapte ca temperaturi. O să-mi păstrez tricoul corespunzător cu România și mergem mai departe. Haideți să luăm ce e mai bun din toată experiența asta și sper ca în seara asta să vă arăt un apus frumos. Nu vă promit, nu știu în ce direcție pune soarele, bine, de fapt știu în ce direcție pune soarele, dar nu-mi dau seama de la Valle de la Luna. Așa sau așa?
vedem atunci. Haideți să mergem, mai stăm un pic pe aici, terminăm berea asta, ne odihnim, încărcăm aparatura și mergem la Valle de la Luna. În Valle de la Luna, de aici începe trekking-ul nostru. Va fi un trekking de vreo 2 ore, 3 ore, cam așa. Vom urca, vom coborî și avem la noi tot ce avem nevoie. Ochelari, apă și curaj. Hai să mergem! Eles fizeram esto, no guardaparques. Era una llama, alay or alita. This is the crystallization of that salt. Y en todo Valle de la Luna. Travel a page prince. He was a prince who arrived here and came to the floor to San Pedro. He vandalized the place and also he used to allow the activity. He studied. Voi vă dați seama că în deșertul ăsta sunt locuri în care n-am mai plouat de 25 de ani. E ceva fabulos, mai ales când te gândești că relativ au aproape pădurea amazoniană, au chiar partea de sud aproape cu Antarctica și cu toată zona de Patagonia. În mod normal, norii ar fi trebuit să aducă ploaie până aici, însă în anumite locuri înălțimea e atât de mare încât norii nu ajung. Și uite așa, a ajuns să nu mai plouă de 25 de ani în deșertul Atacama. Văd că sunt foarte multe zone cu dune de nisip, e un peisaj vulcanic și pe lângă dunele de nisip clasice, alea pe care le știm, văd că sunt și dune de nisip negre. Asta datorită rocilor vulcanice. O să traversăm strada imediat și ne îndreptăm. Uitați acolo, acolo e o zonă de nisip închisă la culoare. fabulos ce a putut să creeze natura aici. Nu vine să cred. E fantastic cum a fost creat monumentul ăsta fix în mijlocul deșertului, în câte milioane de ani. E unic în lume. Nu mă mai satur să filmez, nu mă mai satur să privesc. Parcă e un peisaj rupt de pe altă planetă. Cum vă spuneam și mai devreme, totul pare a fi pe Marte, doar că denumirea acestei zone mă contrazice un pic. Valle de la Luna, Valea Lunii. Măcar avem un numitor comun. Nu suntem tot pe planeta Pământ. Și mai mult decât atât, oamenii ăștia ghizii
spre deosebire de alte locații în care am fost, chiar încearcă să conserve toată zona. Nu te lasă să treci nici măcar un centimetru mai departe de zona turistică, nu te lasă să iei nici măcar o piatră. Mai devreme ne arătam niște pietre și ne-au pus să le dăm înapoi pentru a le arunca înapoi aici, în natură. Și azi dimineața la fel când am fost la lagune. Nu aveai nici măcar un centimetru voie mai mult stânga-dreapta. Fix cât ți se permite. Acolo trebuie să stai. Dar toată chestia asta e o picătură într-un ocean. Cred că este neapărat necesar să încercăm să lucrăm mai mult, să avem o altă percepție față de ceea ce ne înconjoară. Nu e al nostru, noi doar putem vedea ce a putut să creeze natura aici și ar trebui să avem o ingerință cât se poate de minimă. Natura nu e a noastră, natura este în jurul nostru de milioane de ani. I mean, we just need, this is the address of the Swipala expedition that we're going with tomorrow. They said we can go. Yeah, so maybe you can help us then. Yes. Just kind of figure out where to go. That's for the entrances? It's, this is where the tourists. Okay, you need to go there to pay for the entrances and they will buy for you. Yeah. Okay, I know. Es un cacho, ¿no? Sacar esa luz. A veces, hoy día se me está pareciendo difícil, después de capítulo se acaba esta vez. Sí. El naranja, el mango es más oscurito. No, para nosotros. Sí, pero bueno, voy a hacer. Thank you. Salud. Cheers. Salud, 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 salud. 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 Okay, guys. Cheers, cheers. Adelante pueden comer. You can eat whatever you want. Okay, now it's fine. Sunt aici în așteptarea apusului și vreau să vă zic că astăzi am fost într-un loc parcă rupt dintr-o altă lume. Aici parcă natura a ascultat forme de relief ciudate, uimitoare, dar în același timp unice. Aici totul e arid, dar în același timp totul e plin de viață și fiecare pas pe care îl trăiești aici te face să fii cu un pic mai aproape de planeta asta, departe de tot ce înseamnă lumea obișnuită, departe de peisajele pe care le vedem zilnic în rutina noastră. Aici ești doar tu și natura. E ceva ascultat în timp care va dăinui aproape de veșnicie. Și acum aștept momentul să văd toate culorile apusului, în locul ăsta în care respiri liniștea, trăiești momentul și îți dai seama cât de mic e omul în fața naturii. Hai să ne bucurăm de apusul ăsta, iar mâine dimineață o luăm de la capăt.
dimineață și ne continuăm expediția pe aici. Azi vom merge la Piedras Rojas. În traducere vă dați și voi seama ce înseamnă Pietrele Roșii. Hai să mergem pentru că e timpul de preluare și ne vedem pe drum. Un nombre artificial, la gente le puso a ese lugar Piedras Rojas. Es una lava de 8 millones de años. Por eso no es bueno tomar desayuno en lugares así, porque se generan estas uniones. Mira esa basura con ese zorro y a 20 metros de personas. Prima oprire din turul ăsta este aici într-o rezervație naturală. Suntem la 2300 de metri altitudine, cu 100 de metri altitudine mai puțin decât San Pedro de Atacama și avem aici prima oprire pentru a observa un pic wildlife-ul. Ați văzut că pe drum am văzut chiar și ceva înrudit cu vulpea, nu mai știu cum se numește, iar acum în momentul ăsta ne-am oprit în rezervația asta naturală să vedem flamingo. Aici sunt 3 tipuri de flamingo, în toată lumea sunt 6 specii, iar în Chile se regăsesc 4 dintre acestea. Aici vom vedea doar 3. Și ca să vă spun așa un pic cum va decurge ziua de astăzi, prima dată rămânem aici la 2300 de metri să observăm flamingo, după care continuăm, urcăm la 3200 de metri într-un sat unde vom lua micul dejun și vom lua și niște ierburi vasodilatatoare pentru că vom avea nevoie. Într-un final ajungem la 4200 de metri unde aerul este foarte rarefiat și avem nevoie de așa ceva. Va fi foarte puțin oxigen, așa că nu știu cât de mult o să vorbesc pentru că o să obosesc repede. Iar la întoarcere o să oprim și la Tropicul Capricornului, o să vedeți, nu vă spun mai multe, o să vedem și iluzia aia optică de acolo. Haideți să continuăm traseul ăsta și ne oprim la fiecare punct în parte. Suntem 1000 de metri mai sus, suntem la 3200 de metri și ne-am oprit pentru micul dejun. O să luăm aici micul dejun și vreau să știți că zona asta a fost populată după anul 500 de către niște popoare care au venit din Bolivia. Însă zona era circulată, veneau oameni și din Bolivia și din Argentina și mergeau către Pacific pentru a avea acces la Oceanul Pacific. Tocmai de aia, cum vă spuneam, că războiul s-a numit Războiul Pacificului, cel de acum 100 de ani. Hai să luăm micul dejun, vom continua călătoria, e ceva superb. Ați văzut și voi la rezervația naturală cât de frumos a fost cu flamingo. Nu prea am avut voie să vorbesc prea tare pe acolo pentru că nu trebuia să stresăm animalele, dar a fost ceva superb. Hai să mâncăm, vedem ce luăm la micul dejun, probabil ceva basic la fel ca ieri, dar de data asta vom avea și prânzul pe urmă. Pare că e o lumină mai bună acum decât zilele trecute, nu? Voi ce părere aveți? Beste Entscheidung.
Vocês já provaram, é isso? Já. Você gosta? É bom, é normal. É mais pra ajudar, né? Hã? Esse tá aqui, ó. Eu meter um pouco de água quente e meter isso, é isso? É isso, é meter água quente e meter aqui o sal. Deixa eu ver aqui. Fazer um tour Real do cabo, tipo essas coisas que eu vou dar no Rio, só 6 meses. Só que o Rio era grande demais. É tudo muito grande, tipo, como eu não vou ter tempo para aquilo com isso. Só não vou mostrar a merienda hoje. Tira, o que tá fica assim. Só um minuto. Não, é bom você dar. Daqui você vai pra. Bueno, la tenemos conmigo de mañana, ¿sí? Și acum o să bem ceaiul ăsta vasodilatator. V-am spus că la altitudinea aia de 4200 de metri aerul e rarefiat, nu prea dai de oxigen. Am înțeles că miroase și urât, pentru că sunt anumite bacterii care creează oxigenul, dar oxigenul este înglobat într-un fel de gaz și gazul ăla miroase un pic cam urât, miroase gaz metan, ceva de genul ăla. Acum, hai să bem chestia asta să vedem cum e. Mi-e un pic frică. Când am mâncat mai devreme o frunză din aia a fost ok. Acum vedem ce o să fie aici. Și ne continuăm drumul. Pe urmă, când terminăm acolo, vom lua prânzul. O să fie ceva frumos. Hai să mergem la Laguna Santiclanicas și la Piedras Rojas, care Piedras Rojas de fapt se numesc, stai că scrie acolo, Salar de Aguas. Piedras Rojas nu este denumire oficială. Piedras Rojas, pietrele roșii, pentru că asta e culoarea lor. Am ajuns la 4200 de metri, un aer rarefiat și curat în același timp. Am ajuns la lagune. E superb. Deci, cum v-am spus, suntem pe platoul altiplanic, la 4200 de metri altitudine, iar ăsta este unul dintre cele mai spectaculoase locuri din Chile. Ceea ce vedeți aici se numește Laguna Miscanti, care înseamnă, în traducere liberă, Laguna Broaștelor. Și pare că locul ăsta, la fel ca toată zona Atacama, este desprinsă de pe altă planetă. Albastrul ăsta e intens, aerul rarefiat, iar în jurul nostru se ridică vulcani acoperiți de zăpadă. Gardienii deșertului. După cum spuneam, suntem aici pe platoul altiplanic și ce vedeți aici, lagunele astea sunt formate în urmă cu mii de ani. Vedeți și voi ce albastru intens și totul a fost format aici în urma unei activități tectonice intense. Gândiți-vă că au fost blocate scurgerile apelor de pe versanți și așa s-au format aceste lacuri. Atunci aici erau ghețari. Apa aici provine din izvoare subterane alimentate de topirea zăpezilor de pe versanți. Și culoarea asta pe care o vedeți este pentru că apa este bogată în minerale. Uitați-vă și voi, e ca o oglindă. Ne continuăm drumul, plecăm de la Miscanti și mergem la următoarea lagună, Laguna Miniques. Look at that volcano, is different. It's breaking. The volcano is more whole. Si alguien quiere ahí escucharme, de lo contrario me dice fotito, yo puedo sacar fotos y hablar también y mirar y observar. Volcano. Look in that angle. That is lava direction for down. You need a construction the original body for high, another proportion for high. That triangle is the original body moving the lava in the back. Altitude 5,800 meters. Breaking 5,400 meters. In that area, 5,400 meters, you need 2,400 meters more. Well, say me, my teacher, geology, say me 200. That volcano is more or less 7,800 meters. But no now, but remember the volcano lost humidity. Hasta ahí nomás puede llegar espuma un rastro que pueda. Atrás de usted hay 3 volcanes. Pentru populația de aici, care se numește Atacameño, aceste două lagune sunt niște locuri sacre. Se spune că aceste două lacuri reprezintă o poveste de dragoste tragică între un bărbat și o femeie, din vechile triburi andine, care s-au transformat în zei ca să poată fi împreună pentru totdeauna.
Acum vine cea mai grea parte din tripul ăsta, mergem în spatele vulcanului și vom face trekking. Uitați acolo, vedeți acolo lângă lac? Sunt niște lame sau alpaca. Vedeți? Da, și acum vom merge, cum v-am zis, în spatele vulcanului pentru trekking. Va fi un trekking de vreo 2 ore și ne despărțim de aceste 2 lagune. A fost superb. Nu știu, nu pot să descriu în cuvinte, dar cred că imaginile pe care le-ați văzut spun totul. Hai să continuăm drumul. Tenemos un ejemplo de etología donde el animal involuciona. Pocos animales pueden salir de ese momento de la subespecie y volver a reincorporarse a tener actitudes salvajes de nuevo. Uno de ellos, con alta cognición y bien manipulado, es el cerdo. Cerdo, a pesar de todo lo que le hemos hecho al cerdo, dejarlo rosado, blanquito, gordito, que para comerlo rápido, aún así lo sacamos de ahí y lo primero que hace un cerdo es curiosear con tremendo olfato que tiene y va a buscar trufa, va a buscar hongo, raíces suaves para comer. Am ajuns la Piedras Rojas, tot la înălțime, aici la 4200 de metri și îmi trebuie încă puțină acomodare. M-am dat jos și am simțit aerul destul de puternic, așa că o să încerc să respir lent ca să mă acomodez. Cu puțină apă o să-mi revin la normal. Acum am coborât pentru partea asta de trekking, va dura 1 oră și jumătate, cred că o să fie superb. Vom începe din direcția aia. Vedeți și voi, ne aflăm într-o zonă vulcanică și vom vedea împreună Piedras Rojas, vom vedea culoarea aia roșiatică dată de oxidul de fier. Hai să mergem, discutăm mai multe pe drum, mergem în direcția aia și continuăm drumul pe urmă spre tropicul Capricornului. Hai să mergem! Aici temperatura poate varia de la minus 20 de grade pe timp de noapte până la 10 grade pe timp de zi. Și vedeți și voi, chiar dacă soarele ăsta este tăios, este un vânt de nedescris. Aici bate vântul, noroc am microfonul la mine, așa că hai să descoperim împreună. Doamne, deci dacă îmi spune cineva că la un moment dat o să am senzația asta să nu pot să respir, nu credeam. Mai devreme îmi spunea cineva că o să-mi pierd și simțul tactil și deja am început să-l pierd. Hai să descoperim zona asta și ne continuăm traseul. Haideți să mergem! Neapărat să veniți aici la Piedras Rojas dacă ajungeți în Atacama. Este un loc care arată că încă mai sunt zone neatinse de om și că frumusețile astea le poți vedea doar în anumite locuri și totul este doar de admirat. Așa că dacă ajungeți aici, luați-vă o sticlă de apă, un rucsac ușor și o cameră bună. Haideți să continuăm drumul, mergem spre locuri care marchează tropicul Capricornului și acolo o să vă explic niște chestii. O să vă arăt imediat că umbra mea este foarte aproape de corp și, de fapt, hai că intrăm în prea multe detalii și vă explic acolo mai multe. Hai să mergem! Am coborât 1000 și ceva de metri, suntem din nou într-o zonă respirabilă, suntem aici să luăm prânzul și abia aștept pentru că mi-e o foame de nu mai pot. Aerul e un pic mai respirabil, deci totul o să fie perfect. Temperatura, nu mai zic, 25 de grade e ideal. O să-mi dau și geaca jos pentru că deja a început să mi se facă cald. Dar cred că fără o să-mi fie frig. Hai să ne plimbăm un pic pe aici, luăm prânzul și mergem pentru ultima parte din această zi. Ăsta este unul dintre cele mai lungi vloguri pe care le-am făcut. Sper să nu vă plictisească, deși cu siguranță nu o să vă plictisească, pentru că ce o să vedeți aici și ce ați văzut până acum e ceva de vis. Nu găsești nicăieri în lume așa ceva și dacă veniți în zona asta, încă o dată vă zic, nu ratați Piedras Rojas. Nu trebuie ratate. Hai să mergem să mâncăm pentru că mi-e foarte foame
Lumea deja s-a așezat la masă. Hai să vedem. Ia uitați bandiții cum s-au așezat la masă și pe mine nu mă așteaptă. O frutilla. Sí, por favor. ¿Vengo por acá? Sí, déjalo abajo, no se preocupe. Sí, eso. Esto ahí para que no termine en el suelo. Perfecto. ¿Sí quiere vinito? ¡Salud! Salut! Cheers! Sí. Noroc and good luck for the people here. Come back into Chile. Noroc. Good luck for your country. Noroc! Noroc. Am ajuns la tropicul Capricornului. Să știți că aici este una dintre cele 5 linii imaginare majore ale Pământului, una dintre cele 5 paralele principale, care taie emisfera sudică fix la 23,5 grade. Ceea ce mi se pare foarte interesant e că aici, o dată pe an, în decembrie, soarele ajunge fix deasupra capului tău și atunci nu mai e umbră. Niciun obiect de aici nu mai are umbră. Acest fenomen se numește soare la azimut. Soarele este fix deasupra capului, te uiți în sus la el, v-am și arătat mai devreme la Piedras Rojas că umbra era mică, pentru că ne apropiem de data în care soarele va fi la azimut. Hai să facem și noi câteva fotografii, un leading line pe șosea, o să fie ceva foarte frumos. Dragilor, sunt în întârziere, în 5 minute trebuie să fiu gata. Hai să ne pregătim repede și mergem să vedem geizerele. Haide! Îmi pare rău că vă trezesc de la ora asta, pe 5 dimineața, dar n-am ce face. Mergem la geizere, iar astea au o activitate intensă acum dimineața. Hai să mergem, vorbim mai multe pe drum. Am ajuns la geizerele El Tatio, temperatura afară e de minus 10 grade și suntem fix în mijlocul Anzilor. Así que vamos a ir a esta área que son los ríos más grandes del territorio y los más bonitos para las fotos también. Tenemos una caminata con 40 minutos, estamos ahora de las fotos. Am ajuns chiar lângă geizerele El Tatio. Acestea sunt geizerele aflate pe al doilea cel mai înalt platou de pe Pământ. Suntem la 4200 de metri. Cele mai înalte geizere se află în Bolivia, dincolo de vulcanul El Tatio, cel pe care îl vedeți acolo. Acolo geizerele sunt situate la 800 de metri mai sus și dacă e să o luăm ca întindere, geizerele de aici de la El Tatio sunt pe locul 3 ca dimensiune din toată lumea. Pe primul loc se află Yellowstone, apoi niște geizere din Rusia, iar aici este a treia cea mai înaltă întindere de geizere. Priviți! Chiar dacă aici temperatura este atât de mare, trebuie să știți că sub picioarele noastre, la doar 1 kilometru, temperatura este de 200 de grade Celsius. 200-250. And the water is coming up at 85-87 degrees Celsius.
N-ar fi rău să intrăm un pic aici să ne încălzim sub minus 10 grade, dar să știți că din anii 90 până acum vreo 8 persoane au murit aici. Au trecut linia asta, au ajuns acolo unde apa fierbe și au murit. V-am zis, magma este doar la 1 kilometru în jos, sub picioarele noastre. Acolo sunt peste 200 de grade, 200-250. Dar vulcanul El Tatio este inactiv. Vedeți ce interesant? După războiul Pacificului, Bolivia a ajuns să aibă graniță cu Chile, fix muntele El Tatio. Dincolo de muntele El Tatio mai sunt și alte geizere, așa cum v-am spus, care sunt mult mai înalte, însă sunt 800 de metri peste. Aici avem 4200, acolo 5000 de metri, ceea ce le face cele mai înalte geizere din lume. Aici, pe locul 2, dar sunt foarte spectaculoase. Cele mai spectaculoase, cele mai fotografiabile. E superb momentul în care aburul iese în aerul ăsta rece și se condensează rapid, chiar creează un spectacol frumos. Mamă, ce față am, sunt acoperit tot. E superb. Exact cum vă spuneam, există apă subterană și magma încălzește rocile fierbinți, iar în urma încălzirii, aproape de punctul de fierbere, ies la suprafață. Și el este de înțeles din toată chestia asta că astfel de fenomene apar doar în zone cu activitate vulcanică, pentru că e apă care circulă adânc, se încălzește și iese la suprafață. A răsărit soarele și începe să fie lumina perfectă, doar că turul se apropie de final, mai avem foarte puțin de stat, am stat până la răsărit, a fost ceva superb, 40 de minute o oră, Gheța și mandibul abia vorbesc, ca să nu mai zic nimic despre mâna pe cameră, deci mâna pe cameră nici nu mai simt. E prima dată când văd geizere, să știți, până acum n-am mai văzut. Geizerele El Tatio, vulcanul El Tatio, regiunea El Tatio. Foarte frumos. Și ca să vă mai spun ce am observat, când am ajuns aici aveam baterie la microfon 80%, iar în momentul de față mai am 20% după nicio oră. E foarte frig. Buon appetito! Porque en realidad no estamos yendo hacia arriba, estamos yendo hacia abajo. Nadie contradice, no te arruina el truco. No me arruine la magia. Puedes mirar para atrás. Ah, está cerrado. People, if you can open the windows behind, and you can see the perspective behind. ¿Cómo se llama eso? Así.
Dragilor, e ultima oară când ne auzim în vlogul ăsta, dar nu încheiem vlogul pentru că mai avem o experiență. E ultima oară când vorbim. O să continuăm spre Patagonia începând de mâine, dar tot ceea ce contează în seara asta este că mergem la un stargazing experience. Vom merge în mijlocul deșertului pentru a vedea Calea Lactee, galaxia noastră, care conține peste 200 de miliarde de stele. Hai să mergem pentru că lumea așteaptă după noi. Vom merge acolo, în mijlocul deșertului, unde și NASA are observatoare spațiale și vom observa galaxia pentru că avem oportunitatea să facem asta, fiindcă noi suntem un pic la marginea galaxiei. Și cum spuneam, noi suntem mai la margine și ca să ajungem până în centrul ei ne ia 26 de milioane de ani lumină. Hai să mergem. Get a pisco sour? There you go. Thank you. There's pallets for everyone, guys, so if you are with someone, share the pallet.